La unde ești, bă? La poliție. Ce faci? Ce? Domnul, Ia zi. domnul, Ia, fac, permiteți cum chineză. Bă, căcatul. Ia Ia, zi. la. Mă, căcatul. Cum face el așa? Zi, mă, ce Cum face el așa? Ce să fac? Cu jeturile alea. Bă, bă, ai spus că dacă permit chineză. Din greșeală n-am vrut. Ia. Mamă, ce râs sunt. Ăsta mă dracu de pe stradă, mă. Bă, du-te, bă, în pula mea. Ce vrem, mă, tot timp? Ce vrei, bă, du-te în pula mea. A, da, e mașină, băga mea și pula, morți. Da, e mașină, mă, Tu căcatule. sărasa, mătii. Ha, mă, să ne... Aoleu, handicapatule. Fugi, dă-i Că mi-a în asta curat negru, talentul. băga mea și pula, morții, trebuie să-ți bag. Dă-i în asta negru, proste. Scuze, Nu domnule. e bună, tare, prost. Băga mea și pula, trece încoace, futu-ți morții, Bă, mătii. ce se întâmplă, mă? Ceau. A, fugi! Nu mai în viață, Oh, nu mai în viață, a murit. Hai, da. Mori în șat. Băga mea și pula, morții. Da, mă omorât. Uite ce Infinity Punch face ăsta, coaie. Dar ce spui mâna la ochi, eu? Eu zic că ce spui mâna la ochi? Stai mai și deschide ochii. Coaie. Uite coaie ce Infinity Punch face ăsta, nu, că eu fac pichet în băcul la morții mei. Fă. Fă și tu. Aha, așa sună la smurd, zis. Sună smurd? Mhm. Nu rola nimic. Bă! Gata, domnul, ce-am făcut, ce-am făcut? Marș, căcatul, hai, marș. Aolea, domnul. A, nu a murit. Aha, nici nu rulează nimic. Ce ai, domnul? Unde e? Bă, ce ai, bă? Bă, de ce mă iei, mă? Nu mă interesează, frate, tu ești... Câte vrea să ai, bă? O să fii la... Am la full. frumos. Hai, Eu treci. dacă Bă, e ce ai, bă? întâlnire, moare. Taci. Bă, și pe asta n-are nimic, să nu ar fi asta, cred și eu. Ma. Că a făcut și bani pe spun. Bun. O să ți-l Mi-a execut. făcut 40.000, George, Dacă scoți ceva, Bă, ce... Să strica mașina. Trage căcatul Gata, ăsta. gata. Gata, șefule. Nu mai fac nimic, gata, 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 gata. Ce vrei de la mine? Să-mi dai mine. Ce, cum adică? Tu nu pățești nimic după accident sau care-i treaba? Nu pățești nimic acolo, că tu intri sub mine, ești prost? Fără, dar dacă nu te-am înjurat, ai înțeles? Da, frate, ce mă interesează pe mine că nu te-am mai înjurat, sau Spune Mă tu. interesează pe mine că nu m-ai înjurat. Dar ce Mă mi interesează întrebat? să nu, mă interesează să nu mai intri în mine. Bine, Nu fac hai. nimica, poți să pleci. Bate... Budă. Ești liber. Hai. Dacă faci o mișcare, Bă, budă. Băga mi-a gura ta de Băga mea! Pula morții tăi. Căcatule. Căcătul ce-și mare. Hai plecăm de aici. Marș. Da, se scarpină la ochi mortul, Leagă firele și-am plecat direct. Ce la modul meu, bro? Mărși câine. Că se scarpină moartă la ochi. Și după face tichet că de ce faci nou fir? Hai marș că n-avea arma pe mine. N-avea arma pe mine. N-avea nicio armă pe mine, n-avea ținta pe mine. Degeaba o avea scoasă. Și stătea, era și cu spatele către noi, așa că puteam să-l batem. Nu puteam să scot mare cuțit să-i bag pe gât. Da, e problema. Ia să vedem. Am făcut tichet. Tichet să nu de Pa, acolo. cum o reînviat ăla? Cum o reînviat băiatul? Hai jefuim. Că pe ăsta nu l-am omorât. Hai! Ah, ce faci, șef? Aoleu. Ia verifică-l, colegul. Aha, nu ești încătușat. Cum îl încătușezi? Capă, nu cred că din meniul de poliție, dar noi n-avem. Jucător inspectează. Nu este încă fotos, morții, măi. Ia că pe ăsta îl ducem cu coleg. Ia, ia-l.
Îl dăm la poliție direct. Nu, greu. La Hingheri, la Hingheri. Ce? Cât ăsta, bă? La Hingheri îl dăm, direct. Adăpostul de animale. Ia, eu zic că ea mai și vorbeau pe Discord. Aha, ne urmărește ăla. Lasă, vină. Ia stai mă să văd ce vrea, căcatul ăsta. Ce vrei, bă? Zi, mă, căcat cu ochii. Ce ne urmărești? Bă, mă duc ăștia la poliție. Ori, aha. Cum vorbește asta, bă? vorbește Cum vorbește mortul. asta, mă? Cum vorbește mortul? Vorbește mortul, băi. 7, 8, 2, Aoleu. 3, 1. Avem mai diu pe filmare. Du la poliție să-i ziceți că au avut armă la el. Du. Du la poliție să-i strimi, să-i confisceze armele. Easy, confisca toate armele. Bă, marș de aici, ce vrei? Bă, la, ăla reviat, o A, reviat da? prostul. A, da? Și-o dat revive. De ce pui vămaș? Du-l. Nu-l la, că nu rulează. Nu, du-l. Fugi. Marș, mă. A, da? A, da? Bun, atât. Bun. Gata, gata, Bun, șefule, de masă. gata, șefule. De ce l-ai luat pe colegul meu? Eu să știu că e colegul Ce-am tău, făcut, mă? șefule. Zi-mă. Și de ce scoți arma aici? Dar de unde știu tu că nu eram Și la de pe unde colegul știi tău? că noi Că eram noi la avem pe geamuri colegul fumorii. tău? Zi, Că noi zi, zi, avem repede. geamuri fumorii. Mi-a spus un băiat pe ăsta, pe căscuță. Da, și de ce scoți Pe arma aici? căscuță? Cum adică căscuță? Că noi pe unul l-am bătut și pe ăsta l-am luat. Bă, veniți Ce la ți-a stația de spus? poliție. Cum vorbește mortul, mă? Bă, ia, vorbește ăsta, bă. Ia, vorbește Păi mortul. ăsta nu-i mor. Cum nu-i mort, Cum? domnul? Cum Stai un nu-i pic, mort? stai. E leșinat. E reșina, Nu nu? e leșina, domnul. Hai de capul Unde-i de mort? zilele tale. Hai de mine. O să fie cu îngerească după, nu contează. Păi de ce nu jevească? Bă, șefule, noi ți lăsăm dacă vrei, du-l de aici. Fă-i ce vrei, fute-l și în gură dacă vrei. Nu ne interesează. Prima oară Mă noi. lasă-ne să plecăm. Hai, dar trebuie să mă plec și. Amu, hai pe el. Băga mea și pula morții tăi. Pe tu te iei de noi, mă. Dă-i de regele Tu te iei de României, șmecherii mă. României, mă. Dă-i, Tu dă-i, faci dă-i, faze dă-i, de-astea mă. cu șmecherii Dă-i, mă. României. Marș de aici. Căcatule. Hai. La revedere. La revedere. Aha, celălalt. Fugi! Sau? Ce vrei, mă? Ce tu? De unde Ce vrei, mă? Nimica, frate. Hai, pleacă dă-i drumul de aici, mai repede. 3 Hai, secunde, hai. 1, 2. Trei. Fugi. Fugi că ne urmăresc toți. Nu, mă, du-te înapoi să-i luăm. Să spai pe serverului, să spai mai Noi du la lușă. secție. Să spai mai lușă în România și nici nu suntem în mafie. Aha. Intră în el, intră. Ai de capul meu, ce dumnecă! Fugi, amă, că nu te-a văzut nimeni. Dă-i, Da, am dă-i. pe filmare, prostule. Se vine ușor. Ce prost ești. Bă, dar aveam arme, bă. Ăștia au făcut mare fail, deci oricum o să-și ia Mafia Warn. Hai, facem tichet. Că-mi bag ceva în mine. Sau nu mai ne complicăm. Bă, eu aș face tichet să-și ia Mafia Warn, fraierii ăștia să le desfințeze Sigur. Mafia. Am stat o oră să mă cert cu ei. Pentru un căcat. Că oricum spargem gașca. Ce faci, bă, cu microfonul ăla aici? Deci, tată, eu ți-am zis că le treabă. Taci, bă. Că Țiganule. tombolari. Bă, țiganule. Iar eu. Bă, țiganule. Bă, eu ce mergea mondialul, băi, ce cadule. Familia mea de nu vă stai pe tot. Bă, eu ce mergea mondialul, bă. Bă, eu ce mergea mondialul, n-auzi? Gata, gura! Bă, eu și mergea mondialul, n-auzi? Alo. Eu și mergea mondialul. Să mă Nu te rog. pula mea mondială. De mărși, mă, ce comentezi? Ce comentezi, bă? Aoleu.
Da. De ce dai mă în el, mă? Bă, de ce scoți cuțitul ăla, mă, marș? Păi, zi-mi cum se cheamă. Nu. Deci, el scoate cuțitul, el scoate cuțitul. Bun. Bun, armă. Dică, vine dicotul. Vine dicotul. Vine dicotul, ia câine. Bă, câine. Găce, te-ai supărat că ce? Câine. Câine prost. Eu zic că nu vreau să luăm. Ce, mă, ce? Bă, căcatul. Bă, câine. Ce vrei, mă? Bă, nu vezi ce față ai de câine. Bă, lache. As, mă. Ce prost. Pișatul. Bă, m-au luat unii aici. Ia să vedem. Bă, câine. Bă, Ești câine. câine. Câine prost, Câine, du-te, bă, că dă-te. trece... Dă-te că Trece trece ursul, valoarea, bă, trece trece valoarea. ursul, bă. Dă-te cu căcatul ăla de BMW, că trece valoarea. BMW-ul tău, hai, mă, de Deci nu ai făcut provoking la maxim acum, că Ia. se ține după noi, ia. Ce vrei să Ia, ce uite, vrei, bă, ce vrei? Ce vrei, ce vrei, zi, ce vrei? Zi-mă ce vrei. Zi, mă, băgă-mi și pula, mă, ta, ce Căca cu ochi. Ce vrei? Căca cu ochi. Zi aia la cap. Aha, dicot. idicot. Gata, domnul. Marș, câine. Fugi. Gata, domnul. Fugi, mă! Trebuie să fugi, că am venit după tine. Eu am plecat. De ce trage? Da. De ce trage, coaie? Da, ceva. Mergi. Gratați ăștia. Efectiv niște incapabili. Dicot prost, uite dicotul. Nu, ce să faci? Mine, de ce o tras? Mamă, seamănă cu capa. Seamănă cu măta. Bă, deci tactul seamănă cu morții. Câine dicot prost. Dacă ne cheamă acum ambulanța și el nu împușcat, direct tichet. Direct ID 28441. IPG. 28441. Da, eu l-am pe filmare. A, da? Păcat, a? Păcat. Las că E fac picat, au scris. Ce? Picat? Las că fac Picat. tichet. Toți morții, mătii. Stai, nu fângă. Dicotul face RDM. Am nev pe admin. Mă auzi? Salut, frate, ai făcut tichet. Vezi că am venit un dicot. I-am spus că... Deci am fost la CNN și era unul cu un M5, știi? Scuze-mă. Era unul cu un M5 negru. I-am spus să se dea că trece... I-am spus așa, că dă-te bă că trece Lambo, că trece Urus. Și după ne urmărește și m-am dat jos, știi? Și m-am urcat la el în mașină. Și n-am știut că e dicot. După se dă jos și începe să tragă după noi. Eu am ridicat mâinile și am dat să fug. Pe prietenul meu l-a omorât și eu am dat să fug și gen, el a tras în mine. Da, am filmare. Ok, hai pe suport. Dar Să știi, pot să- știi că să știi. nu pot să îmi Mă, dai care revive și să toarcem gașca gen. Ok. Că n-am chef să mai Mersi, salut. Mersi, salut. Doamne, ajută că vedea cum făceam VDM, ca prostul. Aoleu. Crește bine după insta. Hai, dai că bine. Hai tu, hai. Ei, Bă, ce faci? ce? Câine, Zi-zi, bă, mă, știi la cum bă. se spune? Câinele latră și ronul merge. Ursul mere. Bă, știi cum se spune? Câinii latră și ronul merge. Dă-te în spatele meu, dă-te să pot parca. Ce, mă? Dacă faci dedicație muzicală, îți dau 1 miliard acum. Îți dau eu Bă, 1 de ce miliard te acum. comentezi, mă? Mă piși pe 1 miliard, bă, sincer. Bă, dă-mi 1 miliard. Îți dau 300 de miliarde. Are nevoie de bani. Dă, bă, mie 1 miliard. Ție miliarde, parcă îți fac și altceva. Dă-mi 1 miliard. Zi-mi pe de telefon. Zi-mi Ce? Mă auzi? Zi.
Iar ți-a făcut tichet. Intră pe suport. Ce? Chiar ți s-a făcut tichet, intră pe suport. De ce? Ai făcut provoking. Ce provoking? La sine, nu știu, era domnul Nu Dico la recunoaște. mașină, Nu te-ai recunoaște. dus că câine prost, că nu știu ce e provoking ăsta. Ce câine prost! Intră pe suport să vezi filmarea, frate. Ok, hai. Intră Ia. pe partajare. Să văd. Unde am făcut eu provoking? Ia, trage și pe One Tap David aici. Că și el e. Hai, arată. Păi sunt unii aici cu măști și pe astea, nu-i luăm. Hai că vin cu mașina asta, așa. Deci, cam te văd. A zis unde câine prost, câine... Nu așa a zis câine, dă-te că trece urusul. Nu i-a spus câine prost sau de-alea. Dă cu 10 secunde mai în spate. Și dați partajarea mai tare ca să auziți. Deci, cam te văd. Câine prost, câine dă-te. Dar nu N-au eu i-am mare zis lucru câine acum, prost, greșeală, omule, ce n-au. nu înțelegi? Păi, Nu eu i-am cam spus câine prost, ce nu înțelegi? De ce mă tragi pe mine la răspundere pentru tot ce fac alții? Amândoi ați zis. Sau două. Scuze-ne. Bun. Scuze-ne, mă. Te rog eu. Domnul Dico, îi sancționăm? Ai, mă, șeful, te rog. Hai, mu, bă, iartă-ne, mu, te rog. Te rog eu. Îi sancționez, da? Bă, dar de ce n-a arăs toată filmarea? Na, uite toată filmarea, na, în continuare. Puțin. Aici ați fugit de el. Când tu faci RDM, N-a făcut redeme, ai fugit de el. ba da, e RDM, Nu e redeme. ba da, e RDM. Domnul Dico scoate arma și beat începe de Și el are cu chimbaițuri. Și el are voie cu keybinduri și el trage efectiv, după ce se da jos din mașină, el începe să tragă după mine, deși eu n-am făcut nimic. Ăla nu-i Dacă RDM. încerci să dai peste el. Eu am încercat, nu eu am Nu fost e. la volan, ce nu înțelegi? De ce mă iei pe mine la răspundere pentru tot ce fac alții? I-am văzut. Dă cu 10 secunde mai în spate. Ce nu înțelegi că nu eu am fost la volan? Că eu am fost ăla care s-a urcat în mașină cu el. Zi-mă, băgă-mă și cu la mă, ce vrei. Acolo. Se dă jos din mașină și începe să tragă. Și eu m-am predat. Da. Și eu m-am predat și el începe să tragă. Tu ai început să fugi de el, gen nu te-ai predat. Dacă te predai... Bă, frate, a ridicat mâinile. Ca mâna. Păi da, dar stai pe loc, nu începi să fugi spre CNN. Uite, mâna ridicate. Bă, și eu dacă Păi văd da, că da, el nu, fuge. dacă el nu se uită la mine. Aia, mă, frate, nu mai tot un gim atâta. Faci în gașca așa e, doamne. Da, mă Dacă- spargi în gașca, frate. Dacă băiatul vrea sancțiuni, e alegerea lui, el a făcut tichet. Bă, aia, mu iartă-ne, mu, domnul Ce să Dicot. spargi în gașca? Hai că nu mai are nimica. Nu voi volați. Hai, frate, Adică faci în dacă și tu gașca. e pentru keybinder. Aia. Dar n-ai voie cu keybinder. Da, chiar că n-ai voie cu Păi, keybinduri. Ați mai avut sancțiuni? Nu, dar și el își ia pentru keybinder. Și pentru RDM. N-a fost redem. Ba, a fost RDM. Keybindare, nu, își ia și el pentru keybinder. Aia. Noi le luăm 15 pentru citește regulamentul, că n-am avut și n-avem ore destule. Nici măcar nu există sancțiune pentru chibani pe ele, stai cu minte. Ba, se dă, ba, se dă. Se Eu am dă, fost pe se dă, toate chiar serverele se pe dă. care m-am jucat, dar s-au zis că nu ai Ați voie mai cu avut keybinduri. sancțiuni? Nu. Sigur. Da. O să verifici. Stai că verific acum. Bun, zi-mi ID-ul tău... Hai, da, 21560. nu, celălalt, pe cel... Dar tu cine ID-ul ești? celălalt. De... Băiatul din mașină, one tap, David, dă-mi ID-ul tău. Dacă te dau acum. 14613. Eu scuze că greșeam. Dar vreau să-și ia și el pentru keybinder. Dacă nu Da. facem alt tichet și... Aia, Sincer. și să mergem. Top, am ieșit.
Ba, mă lasă-ne în pace, te rog eu mult. Nu ne sancționa. Ba, mână, nu ne sancționa pe bune acum. Nu se dea sancțiune pentru keybindery-ul. Cum nu? Eu pe toate serverele pe care am jucat mi-au spus lasă Bine, keybind-urile, frate, am scoate-le. întrebat un grad mai mare. Dacă continui să mă sfidez, o să dau și de sfidare și este ban pentru Cu ce te sfidezi? Cu ce te sfidezi în momentul ăsta? Practic zici că sunt incapabil. Zici că nu știu regulamentul. Nu, oricum. Filmarea asta ajunge pe YouTube. Poftim? Ce s-a întâmplat? Oricum eu filmez tot tichetul ăsta și o să fie postat pe YouTube, așa că Să fie, frate, să nu-i să-ți dau like. să se vadă pe ce servere se joacă lumea, frate. Bine, frate. Așa. Ce mai zici tu? De pe ce server vii? De pe ce server vii? Underground. Nice. Am văzut că s-o datai pe Underground. Da. Da. Da, aveam și eu gimmick. Ce s-a dat, băi? Da, oricum a ajuns și serverul Au. închișat. Da, în ghineană. Așa. Vezi care caută, vezi care fine. Ma. Oh, și flash bine. Băi, frate, bă, dar așa se intră, băi. Băi, nu mă lua cu băi, că nu suntem de aceeași vârstă. Eu cred că sunt mai mare ca tine. Băi, eu sunt mai mare ca tine, hai. Unde ești? La parcarea roșie. Băi, Băi, făcut-te și în gură. dus pe măta în gură, hai acolo. Mă duc după unul cu un Porsche. Un căcat. Am intrat de un iad. Am intrat de un iad. Chiar la apă ne-ești pus morți în mări. Au, tati, vai de mine, uai, cum ai făcut mașina, boule. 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 Tu morții, mătii. Tu Să conduci sau... Du-te jos, Nu mă, știi să conduci, mă, ne simțim ia. bulii. Știi, mă, să conduci. Tot cu care intermine, băi, nerocitule. Bă, Bă, tu știi, mă, să cacatule. conduci, nesimțitul dracului. Bă, cacatule. Bă, cacatule, băga-mi în gura ta de Morș! Bă! Easy. Bă! Gata. A, Nimic nu mai ticketul trebuie. noi. Nu, e înainte făcut timpul ăsta. No, păi, Te ajut cu altceva? Care e cea mai scumpă mașină de pe server care cât costă cea mai mult? Nu știu, parcă 14 triliarde. Nu. Am bun, și pe asta las să-l mor. Dar n-am murit rol pe băi, fraiere. Cum ne murim? bă, fraiere, ne-ai murit pe el. Vorbește mortul, bun. Vorbește mortul, hai. E pe mașina lui căcatul ăsta. Am murit. Am murit așa random cu aia. De la apă, cred că. Hai.